Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor, atât dragilor mei abonați, cum de asemenea și celor care poate sunteți pentru prima oară pe acest canal. Azi voi face o lectură generală pentru anul care încet se apropie de noi, pentru anul 2025. Așa că, dragii mei, trebuie să vă spun că este un an cu vibrație nouă. Este un an în care, cel puțin în cărțile de tarot, este reprezentat pe acest număr 9, este reprezentat de arcanul Pusnicul. Arcanul Pusnicul care, indiferent de ce zodie suntem, ne îndeamnă să ne îndepărtăm de lucrurile care ne-au cam dat târcoale în ultimii ani, ne îndeamnă să cunoaștem, să știm mai multe, să studiem mai multe, să obținem informații mai multe, cum de asemenea ne îndeamnă să ne autocunoaștem mai bine pe noi în prisma experiențelor pe care le-am avut în urmă cu acești 8 ani. Vibrația numărului 9 este o vibrație importantă. De ce? Pentru că anunță de fapt încheierea unui ciclu de 9 ani. Este un an în care va trebui să tragem așa o linie și să facem un bilanț al lucrurilor care ni s-au întâmplat în ultimii ani, în ultimii 8 ani, și în felul ăsta să știm exact la ce trebuie să renunțăm, unde trebuie să punem, unde trebuie să luăm. Pentru voi, dragii mei, voi în cărțile de tarot sunteți reprezentați de arcanul major, diavolul. Și nu trebuie să vă speriați. De ce? Pentru că o să ziceți, domnule, de cine a pus ăștia tocmai pe acest arcan? Pentru simplu motiv că sunteți o zodie de pământ. Și cum sunteți o zodie de pământ, dintre toate cele 3 zodii de pământ, voi sunteți cei care sunteți foarte mult legați de tot ce ține de partea asta terenală, în special de partea materială. Acum, așa cum eu am mai spus-o și în alte lecturi, de câte ori am ocazia, nici Dumnezeu, nici Universul nu a inventat banii. Banii i-am inventat noi aici pe pământ. Din păcate, pentru unii, banii sunt, cum să spun eu, duc la lucruri destul de rele, destul de negative, dar de asemenea banii pot ajuta. Acum depinde de fiecare. Faptul că acest arcan major reprezintă în primul rând munca și reprezintă și banii, da? Ca și obiect terenal, voi sunteți zodia care, indiferent cât de mult trebuie să munciți, indiferent cât de câtă perseverență vă trebuie, nu vă lăsați până când nu obțineți acea stabilitate din punct de vedere material. Tocmai de aceea, cei care au elaborat, da, încă din vechime această carte, da, au considerat necesar sau au considerat că zodia voastră se încadrează foarte bine cu caracteristicile acestei cărți. În permanență sunteți zodia care vreți să aveți această energie stabilă, sunteți foarte isteți, sunteți foarte serioși și sunteți capabili să așteptați foarte mult timp pentru a câștiga ceva. Faptul că munciți și faptul că vă dedicați acestui lucru are mereu, de multe ori, un plan ascuns pe care îl aveți voi pus deoparte. Tocmai de aceea apare și acest arcan, tocmai pentru că vreți ca reușita voastră să fie una sigură. Da? Sunteți conștienți că calea nu este ușoară și tocmai de aceea nu vă lăsați până nu obțineți tot ce v-ați propus și indiferent de ce efort depuneți. Cumva eu aș spune că, cel puțin din câți Capricorn cunosc eu, efectiv sunteți, de multe ori nu vă faceți timp pentru voi, aveți tendința de multe ori să deveniți
și îmi cer scuze pentru acest cuvânt, nu vine altul în cap, dar luați-l cu ghilimele de rigoare, sunteți sclavii muncii. Sunteți dispuși de multe ori unii dintre voi să faceți chiar și 2-3 joburi. Da? Tocmai de aceea este iar o caracteristică pentru care atât cei doi care au elaborat cărțile de tarot și le-au reactualizat, ca să zicem așa, acum un secol și ceva, au decis ca acest arcan să vă reprezinte pe voi, tocmai pentru că de multe ori vă subjugați muncii. Da, nu țineți cont poate de sănătatea voastră, nu țineți cont poate de faptul că e o singură viață și că de multe ori trebuie să faci timp să te și bucuri de micile plăceri ale vieții și apare această codependență de care ne vorbește până la urmă acest arcan major al diavolului. Acum, anul 2025, dacă stăm să adunăm 9, care este arcanul pusnicul, cu 15, care este arcanul vostru, ne va da un 24. Un 24 care ne aduce acest arcan al îndrăgostiților. Al îndrăgostiților este arcanul care vă va ghida, ca să zic așa, va avea oarece influență vis-a-vis de voi de-a lungul lui 2025. Ce ne spune acest arcan al îndrăgostiților? Veți fi puși în situația în care să luați decizii importante, în care va trebui poate să faceți mici compromisuri, în care va trebui să fiți deschiși către schimbare. Da? De asemenea, se pare că apar decizii poate de schimbare de loc de muncă, poate, sau să vă mutați poate într-o altă locație, iar asta să implice chiar o schimbare și din punct de vedere profesional. Alții se pot gândi de-a lungul lui 2025 poate să facă o afacere familiară, da, sau o afacere cu prietenii sau chiar cu perechea voastră. Cumva posibil din când în când să mai apară așa cât un câștig neprevăzut, chiar dacă nu va fi foarte mare, dar va fi pentru voi destul de benefic. Cumva cartea îndrăgostiții vine cu de toate. Cu de toate. Chiar și în dragostea spune că pentru unii dintre voi poate apărea o șansă cu vreun fost sau cu vreo fostă, sau dacă sunteți într-o relație, a spune că va veni așa, lucrurile vor fi în general bune, sentimentele de afecțiune vor fi reciproce, așa că nu apare nimic rău la orizont pentru voi. Haideți să vedem ce ne spune roata astrologică pentru dragii mei din Capricorn în anul 2025. Și haideți să vedem, începem cu prima casă sau luna ianuarie, a doua, a treia, a patra, a cincea, a șasea, 11 și a 12. Bun. Prima casă care ne vorbește, sau poate luna lui ianuarie, da, cum veți începe anul. Prima casă ne vorbește de personalitatea ta, de cum te arăți tu lumii sau cum te percepe lumea pe tine. Și se pare cu acest as de spade că luna lui ianuarie e posibil să fie o lună în care să arăți acea siguranță, să vezi cu mult mai multă claritate lucrurile, să vrei să știi un adevăr tocmai pentru a ști ce să faci. Sunteți dispuși și probabil că asta vor vedea și ceilalți de lângă voi, sunteți dispuși să abordați un nou stil de viață sau poate un nou proiect de viață. Să începeți cu dreptul, ca să zic așa, și cu multă claritate mentală, un nou drum, un nou plan. Casa a doua vine cu un 3 de cupe. Dragilor, casa a doua ne vorbește de finanțe. Ne vorbește de finanțe, ne vorbește de posesiunile tale, da? 3-ul de cupe vine cu, pe partea asta a banilor, vine cu un pic de cheltuială, aș zice chiar de la începutul anului, dar va fi o cheltuială pentru bunăstarea ta personală. Da?
Iar dacă nu sunt exagerări, nu se întâmplă absolut nimic. Deci va fi ceva, orică îți vei cumpăra ceva în casă pe care tu ți-l dorești, nu știu, poate să schimbi canapeaua din sufragerie sau poate să schimbi, nu știu, ceva în casă sau pur și simplu pentru tine, pentru ceva pe care tu ți-l dorești, că este o nouă haină, că este o nouă încălțăminte, că este, nu știu, poate un telefon, poate ceea ce tu îți dorești, da? Vei reuși să achiziționezi, poate chiar din luna lui februarie și în general pe parcursul anului, cumva vei avea această abilitate de a obține ceea ce tu îți dorești, da? Adică va fi destul de mulțumitor atâta timp cât nu vei exagera. Casa a treia avem un 10 de spade, casa a treia care ne vorbește de potențialul tău și de călătoriile scurte. Dragilor, eu aș spune că pe casa asta a treia, care poate fi chiar în luna lui martie, tinzi de multe ori să nu îți dai seama atunci când se fac jocuri ascunse pe la spatele tău și chiar dacă ai puterea să treci peste, da? Totuși asta nu înseamnă că nu sunt dureroase aceste momente. Eu aș spune că potențialul tău este tocmai acela că, indiferent ce s-ar întâmpla pe la spatele tău, indiferent câte decepții sau dezamăgiri ai avea, cumva parcă vezi mereu partea plină a paharului. Dar trebuie să vă spun un lucru. Cred eu că lucrul ăsta cumva va avea o transformare de-a lungul lui 2025. De ce? Am aici planeta, avem astrul Soarele, da? Și zodia Gemeni. Pentru voi s-ar putea să nu mai, să vă transformați un pic. Parcă să nu mai lăsați chiar așa pe toată lumea și pe oricine să vă înjunghie pe la spate și voi totuși să încercați să vedeți partea aia plină a paharului. Va avea loc o transformare și eu simt să vă spun, cel puțin cărțile astea îmi transmit că nu veți mai accepta, nu veți fi chiar atât de permisivi. Sau nu veți mai fi atât de permisivi când vine vorba de înjunghiatul ăsta pe la spate. Casa a patra. Casa a patra îmi vorbește de familie, de familia ta de sânge, de familia ta genetică, mamă, tată, frați, surori. Și avem un cavaler de cupe. Anul 2025, dragii mei, este, cum să spun eu, este un an în care legăturile voastre de familie vor fi unele destul de bune. Cumva există cineva în familia ta care este foarte specială pentru tine și poate să fie dintr-un semn de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Există cineva care, într-un fel sau altul, te poate ajuta, poate să rezolvi o anumită problemă de familie. Dar țin să spun că, în general, cam tot ce ține de relația asta cu familia ta este una destul de bună de-a lungul lui 2025. Una destul de bună și eu aș spune că cum ești tu văzut în interiorul familiei tale, eu spune că sunteți văzuți un pic așa mai acea persoană care aduce beneficii și care, în momentul în care apare o problemă, într-un fel sau altul, reușești cumva să o rezolvi. Da? Este, ca să zic așa, cel care reușește să rezolve anumite probleme în sânul familiei de unde tu provii. Nu știu dacă are legătură cu luna lui aprilie, ceva legat de familie.
Mergem mai departe la casa, casa numărul 5, unde avem un 2 de spade, casa numărul 5 care ne vorbește despre ceea ce te face pe tine special, ceea ce te face pe tine mândru. Și avem acest 2 de spade care ne vorbește despre acele opțiuni dificile în care tu vei decide, cum să spun eu, folosind mai mult rațiunea, folosind mai mult logica, nu prea te lași influențată de aspectele emoționale atunci când e vorba de decizii și mai ales de decizii dificile. Încerci în permanență să-ți găsești acel echilibru, acea prudență în momentul în care trebuie să faci o anumită alegere care are o anumită dificultate. Da? Dar te bazezi foarte mult pe logică, te bazezi foarte mult pe rațiune și asta cred eu că ar trebui să te facă să te simți mândru, cel puțin în decursul lui 2025. De ce? Pentru că sunt momente în viață în care, într-adevăr, rațiunea trebuie să primeze. Mergem mai departe. Numai un pic mi s-a stins lumânărica și nu pot fără. Am revenit și am ajuns la casa a 6-a, care, ce să vezi, are chiar arcanul vostru, casa a 6-a care ne vorbește despre muncă. Nici nu mă miră că a căzut același arcan care vă reprezintă pe voi pe partea asta a muncii, pe muncă, pe sănătate sau forma ta fizică, dragii mei. Dragi. Pe partea asta a muncii, faptul că aveți arcanul vostru major, diavolul, îmi vorbește tare mult de istețimea cu care tu vei obține ceva pozitiv. Vine de asemenea cu atenționare, încercați să nu amestecați munca cu plăcerea. Da? Adică munca e muncă, dragostea e dragoste. Încercați să nu cădeți în această capcană, poate la locul de muncă, să vă atragă atenția cineva și în felul ăsta să pierdeți un pic din vedere de fapt care este scopul vostru. Se pare că la nivel de muncă veți negocia poate noi contracte, chiar dacă e posibil să nu se dea toate informațiile, cumva vă veți da seama, da, pentru că vorbește de istețime, și le veți cere voi aceste informații. Dacă vorbim de partea asta a sănătății, aș spune că aveți un pic mai multă grijă cu coloana vertebrală, cu oasele în general. Da? Încercați să vă menajați sau încercați, dacă organismul începe și dă semnale, mai ales relaționate cu, m-am mai spus, cu coloana, cu oasele, nu stați și căutați-vă. Da? Pentru că apare o uzură. Da? Apare o uzură, mai ales pentru cei care fac o muncă mai mult fizică și nu numai. Da? Că și o persoană care stă poate toată ziua într-un scaun, da? Că lucrează pe calculator, că lucrează indiferent la ce, dar stă pe un scaun, poate avea probleme cu coloana, da? Cu oasele. Bun, dar în ceea ce privește munca, nu vă deziceți, continuați să munciți la fel de mult, la fel de bine și cred că singurul aspect pe care l-am putut vedea este acela de a obține informații în cazul în care aveți de făcut negocieri relaționate poate cu contracte de muncă. Mare atenție la informațiile care nu vi se arată. Mergem mai departe, casa a 7-a sau poate luna lui iulie, care ne vorbește de perechea ta, ne vorbește de dușmanii aia pe care îi știți, sau în general ne vorbește de relațiile voastre cu ceilalți, da? Cu ceilalți în afară de familia voastră, în afară de părinți, frați, surori. Și avem un 9 de spade care îmi vorbește de o cauză externă, o teamă, o frică care vine și care e relaționată poate cu perechea voastră sau e relaționată cu atitudinea unor persoane de care vă este un pic teamă. Teamă poate de ce vor spune, teamă poate de ce vor face, da? Și
De asemenea, aș spune că unii dintre voi care sunteți singurei, poate că luna lui iulie vine cu, știu cum să zic eu, ar trebui să aveți mare grijă cu încrederea. Mare grijă cu încrederea, mai ales pentru cei care sunteți singuri. Nu poți acorda încredere unei persoane abia cunoscută dacă acea persoană nu ți însuflă această încredere. Da? Sau voi, cum îmi place mie să o spun, încrederea nu vine din fabrică, încrederea se câștigă și atât. E pur și simplu. Da? Ca să poți să ai încredere într-o persoană, trebuie să te dovedească că poți să ai încredere în acea persoană. Așa că, dragii mei, dacă vorbim de partea asta a relațiilor, indiferent de care relații vorbim, că vorbim de relații intime, că vorbim de relații între prieteni, colegi, șefi și așa mai departe, și chiar și cu dușmanii aia declarați, o să aveți anumite perioade de-a lungul lui 2025, posibil chiar în luna lui iulie, în care să vă cam dea bătăi de cap, care să vă cam dea așa un pic de stres. Trebuie să vă spun că această carte vine și cu un sfat, un mic sfat, și anume faptul că nu vă cufundați în energie negativă, pentru că se aplică legea atracției, acea lege universală a atracției, care spune, știi, ceea ce tu crezi, ceea ce tu scoți, aia vei primi. Cu cât vei gândi mai negativ, cu atât vei atrage mai multă negativitate în viața ta. Așa că vi se cere un pic de cum să spun, de stopare și să încercați cumva să gândiți cât mai pozitiv posibil, în așa fel încât lucrurile să meargă în favoarea voastră și să se îmbunătățească. Mergem mai departe și casa a 8-a, casa a 8-a, care ne vorbește de copii, ne vorbește de transformări, ne vorbește despre schimbări, despre karmă, și avem o prințesă de monede. O prințesă de monede care vine cu acțiune. Deci e posibil ca anumite schimbări bruște care să apară în viața voastră să vă îndemne să acționați, să obțineți acele informații necesare, să aveți acele studii necesare. E posibil ca unii dintre voi chiar să înceapă un anumit curs, o anumită școală specială, da? Ceva care ține de educație, și chiar dacă lucrul ăsta nu prea o să vă convină vouă așa de tare, trebuie să știți că finalul acestor acțiuni vă vor ajuta să reușiți în ceea ce voi v-ați propus. Casa 8-a dacă vorbim de partea asta a copiilor, trebuie să vă zic că e posibil ca unii dintre voi să aveți într-adevăr copii care vor să meargă mai departe, care vor să studieze, chiar dacă voi nu le dați foarte multă credibilitate, sau chiar dacă voi în acest moment nu vedeți un sens, ca să zic așa, sau vi se pare că lucrul ăsta nu va duce nicăieri, totuși finalul va fi unul bun. Sau cumva finalul vă va contrazice. Da? De asemenea, ce mai pot să spun, că sunt unii dintre voi care poate aveți copilași mai, cum să zic, care nu sunt ei așa spirit, poate cum v-ați fi dorit voi, și sunt un pic mai înceți sau ia lucrurile un pic mai încet. Nu trebuie să vă speriați, da? Pentru că sau dacă simțiți că ceva nu este în regulă, înainte de a lua orice acțiune, înainte de a acționa, ar fi mai bine poate să obțineți acele informații necesare care să vă clarifice situația. Așa că, dragilor, cât privește de transformare, cât privește de partea asta karmică, este un îndemn la fel pe care îl face și arcanul major, pusnicul, da? Sub vibrația căruia ne vom afla cu toții, și acela de a studia, de a obține informații. Mergem mai departe și casa a noua vine cu
găsirea unor răspunsuri cu ce ține de divinitate, de religie, de partea asta academică, da? Și de asemenea vorbește despre călătoriile lungi. E posibil să apară, ori poate chiar în luna lui septembrie, de ce nu, să apară brusc șansa sau necesitatea efectuării unei călătorii lungi, așa să vă ia un pic pe nepusă masă. Ce ar fi de spus că poate chiar această călătorie lungă te poate ajuta să găsești un răspuns la întrebările care te vor frământa în acel moment. Cavalerul de spade vine cu foarte multă forță, vine cu foarte multă gândire către viitor. Unicul lucru pe care unde ți se atrage un pic atenția este că indiferent de ce răspunsuri vrei să găsești, indiferent de ce schimbări pot apărea în viața ta, nu le face haotic. Încearcă să-ți construiești un plan bine făcut, bine pus la punct și în felul ăsta lucrurile îți vor merge ca unse. Este singurul criteriu pe care îl cere acest cavaler de spade. Dacă lucrurile nu sunt făcute organizat, dacă lucrurile nu sunt bine puse la punct, într-adevăr, poate ieși un haos. Da? Deci, încearcă cel puțin de-a lungul lui 2025 să faci ca lucrurile să fie cât mai organizate, cât mai bine planificate, tocmai pentru a putea duce la bun sfârșit ceea ce tu îți dorești. Mergem mai departe, casa a 10-a, casa a 10-a care vine cu cea mai mare reușită a ta, cea mai mare realizare sau care sunt șansele care te vor ajuta pe tine să obții ceea ce tu îți dorești. Păi șansele se pare că au o legătură foarte mare ori cu persoane din trecutul îndepărtat, ori cu anumite evenimente care cumva au o importanță în 2025. Pentru că avem un 6 de cupe. Avem un 6 de cupe care ne vorbește foarte mult de reîntoarcere. De reîntoarcere în trecut, de locuri din trecut, de persoane din trecut, de reîntâlniri cu amici, cu foști sau cu familiari din trecut, care nu vor face altceva decât să te ajute într-o mai mică sau mai mare măsură poate chiar în viața ta profesională, în cariera ta. Da? Deci, cumva, trecutul, ca să zic așa, persoanele și trecutul sau persoanele care fac parte din trecutul tău îndepărtat vor avea un cuvânt de spus pe partea asta, în special pe partea profesională. Acum, casa numărul 11. Care sunt lucrurile care te vor lua prin surprindere sau care este partea ta norocoasă? Dragii mei, aveți un turn. Și într-adevăr este surprinzător pentru că turnurile de obicei când vin, nu vin anunțate, dar ele vin așa pe nepusă masă. Și într-adevăr e posibil ca în noiembrie, poate anul 2025, să vină cu un turn. Să vină cu ceva negativ, dar care la final să aducă ceva pozitiv. Nu știu, o schimbare bruscă de situație. Sau o perioadă dificilă sau ceva ce pe tine te va obliga, vrei, nu vrei, să faci o schimbare, indiferent de ce aspect al vieții vorbim, că vorbim de servici, că vorbim de casă, că vorbim de relație, că vorbim de indiferent, te va obliga să faci o schimbare. Este, ca să zic așa, este modalitatea divină, universală de a-ți da acel, de a te împinge, de a-ți da acea împunsătură, Domne, fă ceva. Nu te mai complace în această situație. Dau un exemplu. În această situație în care te-ai complăcut de atât amar de vreme și în care ai văzut că nu e bine și în care ai văzut că nu este corect și cu toate astea te-ai complăcut din teamă, din frică, din N motive. Cumva apare o situație bruscă, o situație care te va obliga să iei o măsură drastică. Iar asta va fi cumva surpriza care te va lua prin surprindere. Faptul că apare și pe partea ta norocoasă, ca să zic așa, știu că la început probabil mulți vor vedea și în general și eu la un moment dat până să-mi dau seama,
am văzut toate aceste schimbări care vin, care au survenit în viața mea de-a lungul vieții, le-am văzut ca pe ceva negativ, dar de fapt mi-am dat seama că ele au avut un rol pozitiv. Doar că au venit așa ca un taifun, m-au dat peste cap și la un moment dat a trebuit să mă descurc, a trebuit să iau măsurile care puteam să le iau cu mult timp înainte. Asta așa ca să încerc să vă fac să înțelegeți cam despre ce este vorba. Casa a 12, casa acelor situații pe care nu le putem vedea, dar care ele vin controlate de ceva superior, mai presus de noi, de o putere mai mare decât noi. Ce nu poți controla, avem un 4 de bâte. Dragilor, ultima lună din anul 2025, posibil să fie una din lunile în care, fără să-ți dai seama, culmea, poate chiar după acest turn, să vină o perioadă de stabilitate, o perioadă de celebrare, o perioadă de pozitivitate după o altă perioadă în care poate ai trecut prin momente grele. Cumva, universul, divinitatea, cine vreți voi, îți pregătește o surpriză plăcută, un eveniment plăcut. E timpul să te bucuri, îți spune, este timpul să te bucuri. Unii dintre voi pot avea chiar o vacanță reparatoare cu prieteni, cu familia, da? Sau poate pur și simplu vă veți gândi să schimbați un loc. Acum, dragii mei, haideți să vedem care este surpriza pentru voi în 2025. Care este surpriza pentru dragii mei din Capricorn și care este mesajul special pentru voi, dragilor, din Capricorn pentru anul 2025. Să vedem. Și avem care este surpriza voastră. Foarte interesant, foarte interesant. Avem pe Jupiter, care ne vorbește de curaj, de încredere, de expansiune. Este marele benefic, așa cum îl numesc astrologii, da? Și care te îndeamnă să-ți urmezi energia, da? De expansiune, de stare de bine. Avem un număr 5 și cred că este, dacă nu mă înșel eu, cred că este o zi, nu știu dacă data de 5, luna a 5-a sau cred că joi, o zi de joi. O zi de joi, poate într-o zi de 5 sau la ora 5 sau luna a 5-a, în care tu va trebui să fii cât mai deschis, va trebui să-ți urmezi propria energie, ceva benefic se va întâmpla pentru tine. Poate și culoarea roșie să aibă vreo semnificație. De asemenea, avem numărul 6, semnul Scorpionului, și aici ne vorbește foarte mult de dormitor. Se pare că anul 2025, dragilor, pentru voi va fi un an în care pasiunea va fi la loc de cinste, în care unii dintre voi nu veți mai dormi singurei. Posibil poate să primiți să fiți foarte activi în timpul zilei și eu aș spune că este un an în care poate veți simți mai mult nevoia de odihnă. Veți simți mai mult nevoia de a sta cât mai liniștiți, de a vă recupera. Asta mi indică faptul că, nu știu dacă zodia Scorpion va avea ceva de spus, posibil lucrul ăsta să se întâmple undeva în perioada în care avem zodia Scorpionului, da, octombrie, noiembrie, sau pur și simplu această zodie are oarece legătură cu voi. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult pentru prezență. Dacă v-a plăcut, nu ezitați, mai ales cei care nu sunteți încă abonați. Eu vă invit cu mare drag să o faceți. Nu uitați
de like-uri, de comentarii, de distribuiri, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni, să aveți parte de tot ce e mai bun, de multă energie pozitivă și să fiți iubiți, dragilor!